Omul care nu s-a vândut niciodată! Am noroc că ne simt capul, și cu dușmanii joc-a, am noroc că mă duc bine, dușmanii să mine, merge, bă! Cineva că nu facă de rău! Pentru toată lumea și doamna! Pentru oamenii care au cărat! Pentru oamenii care au fost înjurați! Care au fost umiliți! Și pentru oamenii care au câștigat! Pentru să își transportatorul să treacă! Pentru tineretul social-democrat, să treacă! Radule, o returnare mea frumoasă! Domnul Marian Ciucă, pentru domnul primar să treacă și de la domnul Marian Grozea. Domnul primar!